Un mic story time cu drona DJI Mini 3. Mă plimbam liniștit cu drona când au început să apară păsările. La mare sunt foarte multe păsări și au început să o atace. Eu, uitându-mă la dronă și la pasăre, am zis să o aduc înapoi. Bineînțeles că am omis acest copăcel. Și am avut noroc că drona DJI Mini 3 asta, văd că am mai avut incidente cu ea, nu s-a rupt nici măcar o elice. Deci după ce am pornit-o și am oprit-o, după ce am oprit-o și am pornit-o, am putut din nou să o ridic. Dar ca sfat am văzut că când sunt cu ea la înălțime, am văzut că păsările n-au nicio treabă cu ea. Deci numai când sunt jos, atunci au un avantaj păsările pentru că ele atacă de sus în jos și tot timpul am probleme cu păsările, cel puțin la mare. Pe litoral o atacă rău de tot păsările când zbor jos cu ea. Asta am vrut să vă spun, prieteni, în acest video. Aveți grijă de la altitudini joase, la păsări și la copaci, bineînțeles. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!